despre școală. Ce urmează acum? Care este programul tău? Are emoții. Hello guys, we are filming. Astăzi venim puțin mai târziu acasă. Și el vine târziu? El vine la 4. La 4. Da, 4, dar n-a reușit scurtă azi. Nu, E vineri. nu e. Ce rău. Doar la primărie și la guvern e zi scurtă. Oamenii normal lucrează. Asta e iaurt de la Garnier Natural. Gluia. Eu făcut de casă și e foarte bun, eu făcut de mama. Bună dimineața, familie de pe internet! Astăzi ne pregătim toți de școală. Vă luăm cu noi la Amza la școală de data asta. Să vedem cum este o zi din viața lui la școală. Cum arată clasa lui, cum arată școala lui, ce face la școala lui, cum s-a descurcat până acum. Sunt și eu invitat să vorbesc la școala lui. Deja astăzi este a doua oară când merg. Sara va trebui să se ocupe de carnetul de elev al lui Scarlett, pentru că pleacă într-o excursie și nu are poză pe carnet. Și că nu e valabil carnetul dacă nu are poză. Acum, nu știu, dar înăuntru. Trebuie să se uită la el. Bine. Și scump așa a făcut poză cu telefonul și acum mă duc să îl scot și să vin să ți-o aduc la școală. Da. Și în continuare să știți că este fără 10 și suntem în întârziere. Amza de obicei merge în tricou la școală, dar astăzi este o zi mai specială. Arătați foarte bine, să știți. Da. Arată super bine, Scarlett. Super, super. Mamă, ce vreme este astăzi. Zici că a venit iarna din nou. Bună dimineața! Ce față de dimineața ai? Noi locuim în Codlea, școala este în Brașov. Locația pe care voi o vedeți acum în video este mai aproape de noi ca și oraș, dar oricum ducem fetele în Brașov, copiii noștri fac școala în Brașov și cumva dacă punem în balanță naveta și toate beneficiile, suntem foarte mulțumiți. Acum, la anul școlar o să fie în altă locație. Eu, din câte o cunosc, pe aceea este o locație mai bună, mai largă, mai mare și săli de clasă mai mari e mai faină. Dar pentru anul ăsta a fost super bine în locația de pe strada Carierei din Brașov. Nancy, de acum este misiunea ta ca să filmezi tu cum va fi la tine în casă, ok? Da? Da. Ok. It's so good to see all of you. How are you doing? Good. Amazing. Amazing. Okay. Whoever is feeling amazing, raise your hands. Good. Amza e la clasa lui acum și eu sunt aici într-o sală de clasă unde aștept să vină copiii mai mari. Eu nu fac parte din școală, dar am fost invitat ca să vorbesc cu băieții care urmează să intre în adolescență, să zicem așa. Mâine, poimine devin băieți mari și astăzi o să vorbim despre caracter. Remember that I kept on talking to you about what sin is? Dar la ce se referă mai adânc decât asta? La păcate. La păcat. This is you, okay? This is you. Now, this is sin. So let's see what happens. When Rasa face păcat în viața noastră, Jesus comes and he gives you light. And let's see what happens. Eu știu. Yours. Și să face. What happened? Să face alb. Să face alb. Do you see anything black here anymore? No. No.
Acum suntem cu Amza și cu Liviu. Liviu, trebuie să încep să ne spui cum este să fii și profesor, sau nu să zicem, nu profesor, administrator la școală, da, să faci parte din staff, dar în același timp să fii și prieten cu Amza. Eu zic că ne descurcăm, nu? Ne înțelege bine. Liviu e mai mult profesorul sau mai mult prietenul? Nu știu. Și. Bun. Hai să facem un mic tur al școlii să vedem cam cum e și prin alte părți de clasă, să zicem. Deci aici e recepția și acolo e unde facem noi sport, pauză și gen afară. Și aici se mai mănâncă și mai facem after-ul. Aici, deci tu chiar aici la intrare ești? Da, Joy. Da? Joy? Clasa Joy? Da. Asta este o informație nouă și pentru mine nu știam că clasa ta se numește Joy, spre rușinea mea. După cum puteți vedea. Bun. Bun, aici este grupa mare. Adică nici nu ai. Hello. Voi sunteți grădiniță, grupa mare? Sara, M. Aici e clasa mea. Ce ore este? So I praise you because I am. Și acolo e clasa mea. Hai să terminăm repede turul, că tu ar fi trebuit să fii aici. Mamă, Liviu, ții minte în generația noastră când mai te lua o profesoară să-i cari caietele? Mamă, ce te bucurai că chiulești. Scăpai de ea 10 minute de oră. Exact. Aici e clasa lui David. Uite o activitate. Wow! Fix am venit. Bă, dar ce activitate aveți voi aici? Wow! Ce faceți? Vai, ce bine arată. Un festiv. Da, mamă, ce fain! Brânză cu ce, mă? Copiii au Și aici e grădinița. Lady Mouse. Da, aici nici chiar clasa grădiniței, aici mai mult cred că se fac activități. Și aici e clasa grădiniței, adică clasa normală grădiniței. Grădinița grupa mare, da. Aici e toaleta grădiniței, asta e pentru cei mai mici și asta e pentru mai mari. Și aici e un WC și sus aici e after-ul și aici ne facem noi temele și aici mai facem și din când în când activități, dar cele mai multe le facem afară. Și aici eu am pictat asta. Mateo. Ariel, Amza, dar spune un pic care este programul tău de școală? Când începi? Când vii acasă? Eu stau de obicei cu tot cu after-ul, dar uneori când merg la basket stau până la 3:30 și când am basket stau până la 4. Și sus acolo e din clasa profesorilor și aici, cum se numește, aici din când în când mai fac și bine. Salut! Salut! Mai fac și niște copii. Aici vin niște copii câteodată, da. Da, da. Vin câteodată. Când faci tâmpenii, vii aici. Să mai discutăm așa, De staff. mai discutăm. Alte activități, da. Aici e sala de mese. Aici e un videoproiector. Și aici noi mâncăm cei de la after și aici o să se pună așa o chestie. Cutia? Da, cutia. Eu mi-am comandat numai felul 2. Ce fel de ai azi? Nu știu. Îți spun eu, ai felul 1 ciorbă. Nu, a spus mama că numai felul 2. Îți spun eu că eu ți-am luat. Tu? Da! Nu a cerut? Numai ciorbă, da. Sper, nu știu. Dați că e bună. Dar de ce ceva e? De legume. Legume? E ok. Ok, bun. Da? E anul de Poftă bună!
Mulțumim, thank you, mulțumim. Copiii noștri stau foarte mult timp la școală. Gândiți-vă că ei învață din mediul înconjurător despre cum este viața, despre cum să relaționezi unul cu altul și o mare parte din ceea ce suntem noi astăzi se datorează nu doar mediului din familie, ci și școlii în care suntem. Așa că pentru noi școala este foarte importantă și Alma fiind o școală creștină contează. De ce? Pentru că modul și în care gândim, perspectiva pe care o avem despre viață, despre noi înșine, despre rolul nostru aici, despre modul în care trebuie să trăim, asta cred că ar trebui să fie o chestie de fundație în viața oricui și să ai un mediu în care relaționarea frumoasă între oameni este o chestie pusă la rang de cinste, adică nu e acceptat bullying-ul și jignirea, bătaia și ignoranța în absolut niciun fel, să fii încurajat să iubești, să fii tolerant, să fii maleabil, de fapt să pui iubirea mai sus de tine însuți. Ce diferențe între școala Alma și alte școli? Noi credem că educația este mai mult decât transmiterea de informație și dorim ca ai noștri copii să fie văzuți, să fie valorificați, să crească atât din punct de vedere academic, intelectual, emoțional, dar și spiritual. Credem cu tărie în planul lui Dumnezeu pentru viața fiecărui om și ne dorim așa de mult ca acești copii să descopere planul lui Dumnezeu, să-L descopere pe Dumnezeu și planul Lui care cu siguranță conține formarea caracterului. Știi ce înseamnă caracter? Cum ești? Cum ești? Dumnezeu nu se uită la ce izbește ochiul, ci se uită la inimă. Ce înseamnă că Dumnezeu nu se uită la ce izbește ochiul? Că nu se uită că ai moși sau că dur ești. Cât de dur ești, da? Sau nu se uită la imaginea ta. Sau că ai soalele cele mai de firmă. Adidas și cei mai șmecheri și așa mai departe. Ce-l interesează? Inima. Hai să vedem acum ce ar putea să însemne inima. Ba, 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 ba. Caracterul nostru, să știți că pornește din inimă. Și asta ce înseamnă? Că dacă este școală creștină, ei stau și învață doar din Biblie sau nu mai fac matematică sau... Ba da, fac toate materiile importante, matematică, științe, istorie, geografie, dar toate acestea în limba engleză și toate au o perspectivă, o abordare creaționistă. Cumva este integrată viziunea creaționistă în curriculum, în fiecare materie. Dar dacă vii la o școală care este în limba engleză, asta înseamnă că nu o să știi să scrii, să citești în limba română? Facem și limba română. În general, școlile internaționale nu prea fac limba română. Sau nu fac deloc, nu știu, eu nu știu. Noi facem, din clasa 1 până la final. Nouă ne place mediul călduros de la școala Alma. Suntem prieteni cu Liviu și cu Emma de ani de zile, îi cunoaștem și pe Ruth și pe Alex, echipa care stă la baza școlii Alma și nouă ne-au dat încredere și vedem rezultate în Namza, pentru că asta este foarte important. Evoluția lui este foarte faină în ultimul an. L-am mutat de la școala românească, el a făcut clasa 0 acolo și am fost așa, știi, la fete ne-am gândit să facă 4 ani de școală românească și apoi să meargă la școala americană, dar pentru că școala Alma făcea și limba română, am zis ok, pe atunci nu are sens să-l mai ținem, pentru că asta n-am vrut să neglijăm în copiii noștri, conexiunea cu limba română, cu scrisul, cu cititul și așa mai departe. Asta vedem un lucru esențial. Și facem un exercițiu. În interior scriem fiecare calitățile unui băiat cu caracter. Și după aia, în exterior, scriem obstacolele care ne împiedică să fim așa. 2, 1. Fiecare zicem 2 calități. Smerit, adică umil,
ascultător, super. Bun cu minte. Credincios și ascultător. Răbdător și înțelept. Răbdător, și eu am scris. Băieții adevărați care reușesc în viață și fac ceva și au familii puternice, stabile, sunt niște băieți responsabili și disciplinați. Fără disciplină și responsabilitate, n-ai cum. Majoritatea părinților au această îngrijorare legată de acreditare. Noi suntem în curs de acreditare cu cel mai mare acreditor internațional. Acreditorul se numește Cognia, este un acreditor din America și avem și colegi care fac parte din echipa Cognia, sunt colaboratori. Acum suntem afară și o să ne jucăm un joc. Is you need to go from one place to another. Amza! Eu i-am dat cu Okay, team number 2, 3, 4, 5, 6. Everybody come here, come here, come here. We're gonna Iena. You can go faster, but just have your separate. You know? Like. Ce faci? Hiena. Eu sunt pisică. Da, eu. Ne jucăm șarpele, hai. Șarpele. 3, 2, 1, go! Un lucru foarte fain care nu se vede pe cameră este că copiii nu au acces la telefoane și device-uri, n-au voie cu ele, sunt strict interzise. Un alt lucru care nu se vede este că nu au voie cu dulciuri și nu... Chestia asta cu mâncatul sănătos este un lucru apreciat și se insistă pe el. Ce materii face Amza? Da, el a învățat să citească și în română și în engleză, deci are română, engleză, learning to read se numește materia, language, reading, math, muzică și mișcare și Pauză de masă. și Bible. Și Bible, cel mai important. Da. Bible. Iar în termen de educație, aș zice că fiind un grup mic de copii în fiecare clasă, atenția profesorilor și, cum să zic, tehnica de educație este una personalizată, să o numim așa, nu știu cum să explic partea asta, în sensul că fiecare copil e știut, nu doar după nume, ci știut de modul în care este el ca persoană și ce nevoie are. Ce urmează acum? Trebuie să facem mate. Mate? Have you heard of fractions? Yes. Okay. So how many of them are here? 3. Okay. What if I'm taking one of this 3? What is this fraction gonna be like? 1. We don't have 4. We have 3. So that's gonna be 1/3. Remember, one of the blocks means 10 cents. How many cents do you have? 90 cents. 90 cents? Can I check? So we have 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90. Very good. How many? 90 cents. Okay, why don't you go and circle the right answer there? Very good. Let's give them some applause. That's good. 50? Can I see? So we have everybody, we're gonna come together. $1. That's how many cents? 100. 100 cents. Very good. So I'm going to give you one of the cards. I made a few cards, and then you're gonna have 5 minutes
to find a match, okay? So there are multiple matches and there are words that go with one more than just one card, okay? Let's dive down a bit. Outside. Mailman, very good, please. Airplane. Outside. Dintre două cuvinte. Imediat o să la mea. 15. Homework. What do we call it? Compound word. Aha, compound word. Bravo! Airplane. Airplane, right? Good. That's good. Pentru înscrierile în anul școlar 2025-2026, părinții sunt așteptați cu mare drag să ne contacteze ori la adresa de e-mail, ori pe numărul nostru de telefon, ori Facebook, Instagram și acolo răspundem la mesaje dacă le primim. Ofertele le găsiți și pe rețelele noastre de socializare, dar o să le spun și aici pentru că pentru luna mai avem un tarif special, 1750 de lei pentru copiii care se înscriu la școală, tariful este lunar, și 1350 de lei pentru copilași înscriși la grădiniță. Încă o dată, repet, acest tarif este valabil doar pentru cei care se grăbesc și se înscriu în luna mai. Unde mergeți copii? Afară! Wow, ce fain! Hello! Don't push, don't pull, play nice, okay? Avem clase de la grădiniță, acceptăm copilași chiar de la 3 ani până la clasa 8-a. Și o întrebare din partea părinților, după clasa 8-a ce se întâmplă? Trebuie să plece la liceu sau? Noi ne dorim să creștem odată copiii noștri și să deschidem liceu cât mai curând. Să mergem odată cu ei. Lucas, for high school? Word. Same one. Dog. Wow. Good. R. Okay. Wait a minute. Stop for a minute. On the test, the only wrote this. No. Ce părere ai că tu ești prieten cu familia Mateș și Amza la școală trebuie să te perceapă ca doamna directoare? Drăguțul de el. Și altfel, da, aici ești Miss Emma și acasă ești Emma. Da, cred că e mai dificil pentru el să facă diferențierea asta. Cel puțin la început am observat și la alți copii cu care suntem prieteni. Se gândesc puțin cum să-mi spună Emma sau Miss. As I promised you, I have some surprises for you today. So first, you have to choose one picture from here, and that will be your character. Spoon. So you're a spoon. Let's see. Look, here you go. Okay, so the food I want it to be fork. Where is the fork? You are cute. Cum e cu finalizarea studiilor? Poți să mergi la facultate după ce termini, uite, de exemplu, Amza. Poți să mergi la facultate dacă rămâne la școala Alma până la final. Sigur. Prima oară va da examenul SAT, care este echivalentul bacalaureatului, să spun așa. Apoi își va lua diploma de terminare a liceului și cu acestea două poate să meargă la orice facultate din țară sau chiar în afara țării. Ești emoționată? Trebuie să zic că are emoțiile, am văzut privirea. Da? Am văzut privirea că m-a văzut și s-a întors repede, e rușinat. Deci mie oricum mi s-a spus că Amza este altfel la școală decât când e cu noi.
Abia așteptăm să-ți vedem părerea ta despre școală. Haide. Wow. Hai. Sunteți gata să auziți părerea lui Amza despre școală? Wow! Cât de oficial e! Oh, yes. Yes. Adică nici chiar o nervesc că sus acolo. Gen una acasă. Asta este Student-led Conference. Momentul lor. Deci fiecare părinte vine odată la... Nu, de 2 ori pe an. Odată la jumătatea anului școlar, așa, ca să verificăm progresul și să vedeți cam pe unde este copilașul. Și odată la finalul anului școlar, ca să vedem cum ne-am descurcat în anul ce a trecut. Deci, practic, suntem în ședință cu Amza. Da. Dar frumusețea e că el vorbește. Student-led Conference este o întâlnire în care copiii au ocazia să stea față în față cu părinții și să le povestească efectiv ce fac ei la școală, cum se simt, care este progresul lor, ce au învățat, ce le place, ce nu le place. So we talked about love and what it means, right? Yes. And we said, I can say that I love you, but it's another thing to show you with actions. Can you say what love means? Something like, but not so love another practically the other one. Aha. Ce a făcut Dumnezeu pentru noi practic? He died for our, sin. Yes, he died for our sins. Are you nervous? Are you naughty? No. You shouldn't. No, you should admit. Materiile, subjects I enjoy the most, pe care îmi plac foarte mult, cel mai mult sunt... Mate și română, dar la română uneori transcriu prea mult. Progresul meu în acest an a fost bun, foarte bun. Cum simți că a fost așa în general progresul tău? Bun, foarte bine. În ce materii vreau să fac mai bine? La ce materii? Mie mi-ai spus language. Îți mai aduce aminte? Așa mi-ai zis. Da, language. Era, nu prea știam cum să transcriu, știi? Gen, trebuia să transcriem și era mai greu și la fel și la mate cu 30, gen 30 și mă confund cu 13, știi? Simți că când e vorba de școală, există ceva în care ai nevoie ca părinții tăi să facă diferit? Nu. Că mi-ai zis că ei te încurajează și te iubesc. Mi-ai zis că mai ales mă iubesc. Ce mi-ai zis? Mă iubesc așa de mult. Nu? S-a dezvoltat foarte fain. Da? Mă bucur să Da. asta. Și pentru ultimul, avem un mini video aici pe care le-am făcut noi. În primele zile de școală. Am avut un timp foarte bun. Mulțumim că ne-ai primit la conferința ta, la prezentarea ta. Cu plăcere. Testele sunt unicele, notele sunt unicele. Bible, de 2 ori 100. Da, pe lucrăm la partea de transcriere, el scrie frumos. Și apoi A progresat, da. Da, exact. Deci, și respectă regulile de punctuație, și sunt foarte importante. Îți mulțumim că te-ai uitat până la final. Acesta a fost vlogul de azi. Sperăm că ți-a plăcut perspectiva lui Amza de cum este la școală. A fost mai emoționat 100%. A fost în video cum este el în realitate la școală fără să fie camera acolo. Poate nu, din ce am văzut de la profesor este mult mai relaxat, dar asta e, să fii și cu camera acolo, să trebuiască să filmezi, te face așa să fii într-un anume fel. Dar ideea este că am vrut să vă luăm să vedeți cam cum este o zi din viața lui la școală și puțin să auziți și perspectiva noastră despre cum este școala lui. Ne vedem curând la un nou vlog. Pa, pa!